ziua, dragi prieteni! Astăzi îți facem o prăjitură cu mure și nucă. Avem nevoie de o lingură de nucă, niște mure, făină, zahăr, lapte, ulei și niște ouă. Începem prin a pune ouăle. Am uitat să vă spun, trebuie și unul de lingurițe de sare și le amestecăm cu 4 linguri de zahăr și ultima le batem. Punem 2 linguri de lapte și 2 de ulei. Amestecăm. Încălzim cuptorul 5 minute și lăsăm prăjitura la coc 25. Băgăm tava la cuptor. Tăiem prăjitura. Chiar dacă și arată